Astăzi vă prezint un proiect în dezvoltare, marca Cava Residence, situat în drumul Dealul Cuculii, sector 4, București. În ansamblu regăsim diverse tipuri de compartimentări, garsoniere, studiouri, 2 și 3 camere, finisate într-o manieră modernă. Ansamblul este conceput pentru a oferi un stil de viață modern, fiind dotat cu facilități de top. Acest proiect rezidențial este amplasat strategic, în imediată apropiere a mall-ului Grand Arena Brâncoveanu, oferind acces rapid către principalele artere ale orașului, inclusiv Bulevardul Brâncoveanu și Bulevardul Metalurgiei.